Salutare și bine v-am găsit la un nou let's play pe Metin 2 Tenerife. Suntem aici din nou pe oar ca de obicei. Mai învățăm și noi câte ceva pe oar, na. Intra și eu. E 7, la mine 7. Bun, hai aici așa. Să vedem cu cine să dau un duel. Hai să dau cu Irimia. Da, cred că deja nu dă. Unde e Irimia? Să dau PM. Irimia. Hai un set. Hai să vedem dacă dă el un set. Ce mișto e elegantul ăla. Stai urât, îmi place. Unde e? Imediat hai să-mi pun astea până vine el. Dar nu mai am Ramadanul. L-am vândut parcă ieri. Să pun asta. Acadeaua și hai pe aici. De acum te las să stai, mă pun. Astea, ăștia îs țărani. Da. Hai să dăm dacă ai zis că dăm acum. Nu dai sau ce faci? 27, ce facem, mă? ...26 sabie critică, n-aia nu-mi plac. Minus 48, na, nu dau mult hit-ul. Când dau cu ăștia ai mei. Hai mă, unde e ăla? Hai, pe dacă nu dai, nu stau să mă rog de tine. Ori dai acum, ori nu mai dai, că mă plictisesc. Merge, mă, pun. Să vedem ce-i pe aici. Cam goluț, așa. Ce scrie acolo? Ia. O ardem pe clar. Clar. Lumină șaman, ninja, rezistență, pagubă medie, dau chef. Hai să vedem pe aici ce facem. Ia să vedem. Ăla nu. Vitamina whatever. Nu știu ce să fac. Auzi, dă un set în armuri. Nu am set ninja. Chiar n-am set ninja, deci n-am. Uite, chiar nu am. Am doar ăsta și setul. N-am ce facem ce aici. Ai un deșert, sfârșit, poate fac ceva acolo. Pe bune și aici am... uite pe ăștia. Am cu ce... Cu unul de pe aici. Să mă plictisesc. Hai cu ăsta, dar ăsta de deja set. Uite că tot.
Hai mă, dai set. Nu dai. Mamă, ce fail a dat ăla. Da. Hai să vedem cu ăștia de aici sau nu. Poate ăștia vor da un set. Sau dau ei amândoi. Da, clar. Hai că dau cu ăsta. Ce, n-am finisat și pe ăsta? Bine că am finisat și aici. 1 a intrat. A intrat din al doilea și atât am nevoie. Dau scutul jos, îl pun iar, scot thread-ul, bag și o combo. Hai go. Ce vrei, mă? Unde are la 53 ca pe vechi? Eu am 51. I-am dat o travă, mi-a dat și el. Și mi-a dat critică pe ultima, bravo. Ce? Una mică. Dar nu am decăzut-o cu pătrundere și de ea. Hai, go. Ala are o travă. I-am dat o travă. 1. Mă critică pe am dat doar 2, 3. Și n-am dat skill-ul importante. Ce cu că ai 20, cum? Bun. Am măcar o critică să dau și eu. Clar, ăsta e a lui, nu mai am șanse. Are 2-1. Nu am decăzut. Și n-am pătrundere pe plus. Go. Hai go. Poate 2-2 acum. Uite mă, n-am dat și eu critică. E bune? Da. 3-1 are. 3-1 are. Păi am zis și eu. Clar, bă, cum am ratat ăla. Și ăsta. E bune? Du-te, mă, de aici. Ce pulan nenorocitare. Nu. Bă, pe bune. Bravo ție, hai să dau și cu ăsta. Stai așa, nu mai dau. Punem astea. Așa, hai să văd și eu ce fac eu. Mă duc V3. Poate e ceva pe acolo. Trebuie să intru și pe Red Code. Gradul PvP trebuia să fie al meu. Că, nu zi, e bug la PV, la magie. Și trebuie să-mi dea mie gradul, deci ok.
Cam atât.